Bună seara, dragii mei, sunt Tarotela cu etalarea pentru cei cu Soare, Luna, Venus, Ascendent și Nodul Nord în Fecioară, etalare pentru aprilie 2020. Înainte să încep etalarea, vă rog frumos, dacă este ceva ce nu corespunde cu viața voastră, pur și simplu treceți la alt canal, nicio problemă, nu trebuie să vă ambalați, nici să vă manifestați negativ. Asta ar fi un mesaj pentru toate zodiile și probabil o să-l adaug în curând la începutul următoarelor etalări. Simțiți că nu are treabă cu viața voastră, că nu sunteți parte din grupul la care mă conectez în momentul în care fac o etalare? Nici o problemă, mergeți în altă parte. Fără ranchiună și fără impresia, foarte important. Fără impresia că tarotul vă guvernează viața. Foarte important de știut că nimeni nu vă guvernează viața. Tarotul vă inspiră, eventual vă confirmă anumite lucruri și ca să vă confirme, trebuie să simțiți în sinea voastră că mesajul este pentru voi. Dacă simțiți că nu este, nu este. Pur și simplu. Aveți posibilitatea să ascultați un alt mesaj care vă inspiră în altă parte sau pur și simplu vă poate inspira dintr-o melodie. Și mai ales aveți puterea, aveți oportunitatea să vă manifestați voi viața pe care o doriți. Mesajele care vin de la îngeri. Miracole și binecuvântări. Totul este un dar. Dacă ați avut ceva probleme de sănătate, evident că acest mesaj este nemaipomenit. Vă susține însănătoșirea. Dacă ați avut probleme de orice fel, în relațiile cu cei dragi, în relațiile de familie, la job, miracole și binecuvântări pot să apară și acolo. Da, știu, suntem izolați, majoritatea, unii chiar în carantină, alții departe de casă, dar miracole și binecuvântări se pot manifesta oriunde, oricând, dacă învățăm să avem credință și dacă învățăm să intrăm într-o anumită vibrație ca să le atragem. În continuare aveți practicați compasiunea și ce văd eu, 13-15 poate să vă spună ceva, în primul și în primul rând compasiunea față de voi, pentru că unor fecioare sunt prea critice și prea perfecționiste, vor să fie perfecte și eventual să fie perfect și cei din jur, nu se poate. Nu se poate. Și bine ar fi să vă regăsiți și copilul din voi și latura voastră spirituală, deși știu că sunt fecioare care caută spiritualitatea. Dar căutați-o mai relaxat un pic, mai relaxat. Căutați-o eventual în natură, poate creșteți niște animăluțe, ar fi minunat. Dacă sunteți în discuții cu cineva, fiți mai înțelegători, nu puneți presiune, că știu, cei care au anumite planete în fecioară, repet, vor să fie perfecți, vor să-și impună uneori părerea, mai ales dacă au niște aspecte cu Mercur mai provocatoare și se nasc anumite tensiuni. Aveți compasiune față de voi și cei cu care relaționați. În aer plutește o romanță, poate visați în cazul în care sunteți izolați. Visați la o romanță, visați în continuare, pentru că în momentul în care visați, vă ridicați într-o anumită vibrație și mai devreme sau mai târziu se întâmplă aceste miracole și binecuvântări. Nu vă gândiți doar la ceea ce experimentați zi de zi, nu vă gândiți doar la probleme, da? Încercați să faceți ceva pentru cineva. Acum sunt atâți oameni în situații critice, ajutați-i și pe ei câte un pic. Dați comandă pe internet de niște medicamente, de măști, de alimente pentru cei care știți că nu pot să aibă. Faceți ceva pentru cineva și uite așa, în momentul în care exprimați amabilitate și dragoste în formă practică, că sunteți persoane practice, da? Atrageți dragoste. Și atrageți vibrație bună și, evident, vin miracolele și binecuvântările. În continuare vi se zice să vă relaxați, să vă odihniți, că tot e carantină, că tot ne izolăm și să nu uitați că, da, romanța aceea se va manifesta la un moment dat, mai devreme sau mai târziu, în viața fiecăruia cu planetă în fecioară și la un moment dat va fi o uniune a inimilor. 28, numărul 10, da? 2 devin 1. Foarte frumos mesajul, dar cred că și celălalt într-un fel are legătură, într-un fel.
pentru că susține ideea asta de a vă asculta inima, nu doar trupul, nu doar mintea, că sunteți mercurieni. Aveți nevoi fizice, aveți nevoie de stabilitate, aveți nevoie de bani, da, așa este. Dar trebuie să vă ascultați și inima. Că sunteți semne de pământ, asta e, trebuie să aveți nevoie de emoții, de apă. Poate o plimbare pe malul mării sau pe malul unui râu vă face bine. Dacă puteți să ieșiți din casă, dacă aveți această permisiune sau vă o luați singuri, deși se pare că suntem destul de urmăriți, e un exercițiu de control asupra populației, un exercițiu fantastic care se, și o presiune care se face acum la nivelul maselor. Dacă puteți să vă duceți pe malul unui râu, a oceanului, dacă sunteți departe de casă, a mării, mergeți lângă o apă și relaxați-vă și lângă apă eventual vă veți conecta la o latura voastră emoțională și eventual veți putea face alegeri mai aproape de inima voastră sau în conformitate cu inima voastră. Și în momentul în care faceți aceste alegeri, vin miracole și binecuvântele pentru că intrați într-o altă vibrație. Aveți aici un autor. Dacă vreți să exprimați ceva, să povestiți cuiva, să scrieți o carte sau să scrieți o scrisoare cuiva, urmați-vă această dorință, da? Urmați-vă această dorință, pentru că dorința aceasta vă este dată de un înger, un înger de lumină. V-a pus această, parcă v-a pus dorința în momentul în care v-a așezat mâna pe umăr. O simțiți, nu o simțiți? Poate unii simțiți care lucrați un pic și cu energiile și cu... V-ați trezit un pic la spiritualitate. Cei care nu știu de ce au acest impuls, urmați-l. Urmați-l că este adevărat. Aveți în continuare călătorie. Călătorie, opțiuni. Opțiuni care adesea arată o balanță. Poate aveți planete în balanță sau poate sunteți balanțe cu planete în fecioară. Nu, asta e atât de important, dar am spus. Aveți această opțiune de a călători. Vi se oferă, vine această opțiune de a călători. Dar, dragii mei, consiliați-vă cu cineva în privința acestor opțiuni, pentru că în acest moment călătorile sunt riscante, și limitate. Și s-ar putea, în condițiile astea, care nu ne simțim foarte liberi, să nu putem manifesta anumite lucruri. Aveți și scriere, aveți și nutriție, nutriția pe care, de fapt reprezintă fecioara și casa a șasea a sănătății. Voi știu că în general aveți grijă cum mâncați, eventual scrieți cuiva, consiliați pe altcineva, da? Practicați compasiunea și în acest fel. Exprimați cunoașterea și experiența pe care ați căpătat-o în nutriție și în viață. Și această călătorie care apare, dragii mei, se poate și pe internet, poate să fie și o călătorie virtuală, dar dacă este reală, gândiți bine această opțiune, consiliați-vă cu cineva. Cam acesta ar fi... înainte să pun cărțile, au mai venit niște mesaje, un scurt mesaj. Încercați și mergeți cu... urmați valurile vieții într-un fel sau altul. Dacă sunteți de obicei mai pământeni și mai... vă puneți multe restricții, că fecioarele își pun restricții și la mâncare, și la sport, și multe feluri. Încercați să nu vă mai puneți atâta restricții și, în primul rând, să nu vă puneți restricții la inimă. Dar vorbesc despre dorințele inimii, nu ale corpului. Și în momentul în care vă lăsați așa un pic duși de aceste emoții, da? Iar apă aici, aici iar apă, plutiți, înotați un pic în emoții, veți simți o stare de mare bucurie. Eventual, puteți să vă întâlniți la un drum mai scurt cu prietenii și să vă simțiți bine. Că starea aceasta de bine, eventual în natură, da, vă va crește sistemul imunitar, vă va întări. Mă grăbesc și mai fac și o greșeală. Vă va întări sistemul imunitar, vreau să zic că vă crește vibrația. Da, se suprapun ideile și greșesc, ia ca așa. Și asta vă face bine, evident. O vibrație înaltă vă ajută să vă însănătoșiți sau măcar să vă mențineți sănătatea pe la care lucrați majoritatea de ani de zile. Și e bine. În continuare apare și aici o călătorie. Dar
este urmată de o greutate. E o călătorie care se face cu mari eforturi sau mai vor și alții pe lângă dumneavoastră. În fine, e o vibrație în acest context, nu o văd prea frumoasă, da? Nu e o vibrație prea grozavă, da, am zis mai bine conciliați-vă. Aveți această putere de a schimba o energie de epuizare, de echilibristică într-o situație. Aici ar trebui să fiți voi, regina de monede, înfloritori, dar totuși sunteți înconjurați de stres, mult stres și de proiecțiile voastre, ale altora, peste care trebuie să treceți. Da? Eventual, poate unii dintre voi aveți și un taur sau o balanță în preajmă, sau aveți pe acolo planete și vă ajută într-un fel să ieșiți din aceste provocări, să zicem. Asta era setul pentru clarificări. Okidoki. Să-l iau. Ce durează mai puțin pentru că a fost mai scurt. A fost mai scurt mesajul la voi decât la zodii. Dar e bine că voi sunteți zodii practice și prea multe povești poate. Nu știu dacă veți suporta. Ok. Capătul setului de cărți. Regele de monede. Voi sau un taur sau un capricorn sau oricine altcineva care are această energie. Dar hai să zicem că sunteți voi satisfăcuți cu banii pe care i-ați obținut prin muncă. Eventual, dacă aveți unii dintre voi un statut social, sunteți mulțumiți de ce ați realizat. Sunteți stabili. Eventual, dacă nu aveți statut social, poate sunteți tată, sunteți soț. Și se pare că sunteți mulțumiți. 9 de cupe. Eventual visați, aveți niște fantezii pentru cine poate să, la cine poate să viseze regele de monede, dacă nu la împărăteasă sau regina de monede. O persoană venusiană. Ori la un taur, apare de două ori taur, ori la o balanță, ori la oricine altcineva care este la fel de abundent sau poate chiar mai abundent decât voi, la fel de frumos sau poate mai frumos decât voi, la fel de elegant sau și mai elegant decât voi, pentru că regii își doresc partenere pe măsură. Că sunteți bărbat, că sunteți femeie, asta e. Posibil persoana este la distanță, peste o apă. Posibil s-a plâns în această poveste, posibil sunt conflicte, posibil au fost și niște trădări, iar apare balanță, dar balanța poate să vorbească și despre o separare. Separare de acele energii negative, de trădări, da? Cu fi semn de aer, cu fi alt semn cu care v-ați luptat și ați plâns, da? Vedeți, poate să fie orice alt semn. Apă, foc, aer. Nu e obligatoriu să fie balanță, poate să fie și vărsător, poate să fie și gemen, da? Ideea este că renașteți. Ascultați intuiția, ascultați inima, heart desire, da? Și vreți să iubiți. Trei de cupe iar apare. Vreți să iubiți și să transformați o relație între două suflete. Să o transformați într-un motiv de întâlnire în care vă bucurați unul de celălalt. Motiv de comunicare. Și ce v-ați mai dori? V-ați dori să preluați conducerea, că fecioarele sunt destul de combative. Unele. Și știu eu de ce zic asta. Și ați vrea să preluați conducerea și să începeți ceva, o relație de lungă durată. Un proiect, un job. Da. Sau au fost niște amânări, niște sacrificii, dar se dorește o comunicare emoțională, se dorește echilibru. În fine, așa pe scurt, cum sunt multe variante de interpretare. Să mai amestec o dată. Ca să și tai în fața voastră, să nu credeți cumva că vă pregătesc eu cărțile. Soare, Lună, Venus, Ascendent, nodul în Fecioară, aprilie 2020. Ok, da? Ia uite, Regele de Cupe. Dragoste adevărată, soare, bucurie. Dragostea asta poate să fie și față de voi. Un nou capitol în viața voastră. Putere. Da, Fecioară și Leu, să zicem, o căsnicie sau abundență, victorie. Ce ar mai fi? Victorie, victorie, victorie.
Ia urma asul de spade. Deci fecioară. Privire 2020. Da, și o să port ăsta chiar dacă unora nu vă place. Nu mă interesează. Valetul de monede. Asul de bâte. Temperanța pe care o văzuse mai devreme. 5 de monede, de înțeles. Cu carantina și izolarea, 3 de monede. Și diavolul. Steaua. Superb. 8 de bute. Și marea preoteasă. La capătul setului de cărți, 4 de bâte. Bucurie, petreceri, nu știu dacă puteți să faceți în asemenea perioadă, dar poate că unii faceți. Dar e reprezintă pentru mine casa, a patra, casa, casa, în casă. Sau un semn de foc. Sau un semn de foc cu care aveți discuții. Regina de spade. Sau în casă, pur și simplu, dacă nu-i semn de foc, aveți discuții. În casă aveți discuții, cineva încearcă să se eschiveze, să mintă, să evadeze într-un fel sau altul. Să nu spună tot adevărul, neapărat să mintă. Pentru că este o persoană indecisă, că sunteți voi chiar cineva, voi știți. Și totuși, la un moment dat, probabil, pentru unii, semnul de foc va alege să manifeste un nou început. 0, 1, da? Ia uite, cavalerul de bâte și regina de bâte. Un semn de foc va alege să manifeste un nou început. Și să transforme o dezamăgire. O dezamăgire mare, mare. În prima parte a lui aprilie, să zicem, sau acest prim rând ar fi prezent marcat de trecutul anterior de Marte, martie. Bănuiesc că sunteți voi aici. Voi doritor să studiați, să începeți o problemă, să începeți într-o nouă direcție, pentru că asul de bâte poate să fie și un proiect. Un proiect creativ. Și monedele, evident, au darul de a transforma totul în lucruri practice. Dacă aveți o idee sclipitoare, gândiți-vă în această perioadă de răbdare, de temperanță, că suntem izolați, că suntem în carantină, folosiți acest moment ca să vă analizați inspirațiile care vin. Și vin, da? Vin. Eu scânteie aici, da? Vedeți? Vin. Lumina este și aici. Poate ar trebui să încep invers. Așa simt. Temperați-vă. Echilibrați-vă emoțional. Mențineți curățenia. Știu că faceți. Știu că sunteți curați. Dar știu că aveți grijă de medicamente. Eu acum aceste cupele vă și ca pe niște medicamente. Oricum, temperanța este cartea alchimiei. Vă transformați corpul cu această ocazie, poate mai mult decât altă dată, și cu ocazia aceasta vă curățați vibrația, intrați într-o vibrație mai înaltă. Și primiți această idee sau o oportunitate într-un fel sau altul să începeți ceva nou, un proiect. V-am zis, creativ și practic. Teoretic ar putea să fi, ați putea fi voi, că e semn de pământ aici. Studiind. Acum vă văd mai mult studiind, nu neapărat alchimia, ci aceste idei care vă vin în perioada aceasta. Înțelegeți, dragii mei? Că da, majoritatea sunteți studioși. Și valetul de monede este un student. Un student care își ia cărțile
și subliniază atent și scoate conspecte și mai caută și alte linkuri despre eu știu ce chestiune v-a trecut prin cap. Evident că poate să fie și un nou început să vă gândiți la o nouă relație. Dar, sincer, cu aceste trei cărți pe la jumătatea lui aprilie, nu prea văd să se poată manifesta. Și da, e normal, pentru că suntem izolați. Unii chiar foarte izolați dacă sunteți departe de casă în străinătate. La noi aici în țară încă mai putem să mai comunicăm, dar acolo departe de casă nu știu cum este. Cred că e mult mai greu. Pe la jumătatea lui aprilie. 5 de monede, 3 de monede și diavolul. Vă simțiți izolați de jobul la care lucrați. Posibil că aveați un job la un moment dat și l-ați întrerupt. Că na, a trebuit să manifestați temperanță, răbdare, vindecare. Și vindecarea vine cu steaua. Dar vă vindecați nu doar de virus, vorba vine, s-ar putea unii dintre voi să vă vindecați și de niște situații la locul de muncă neplăcute. Dacă a fost un trio, posibil, izolându-vă, nu puteți să vă mai întâlniți. Pentru unii, nu pentru toată lumea, nu săriți în sus, că nu toți aveți această experiență, da? Pentru cei care ați fost într-un trio sau încă vă mai gândiți, probabil în aprilie vă simțiți izolați, foarte izolați și asta vă intoxică. Faptul că nu puteți comunica cu cineva cu care ați avut la un moment dat o chestiune mai, să zicem, pasională. În continuare, temperați-vă impulsurile sexuale, că aveți și voi așa ceva, impulsurile fizice, pentru că nu este momentul. Acum trebuie să aveți grijă de bani, aveți o scădere financiară, după care va trebui să munciți și cred că va trebui să munciți pe rupte, de-aia apare diavolul lângă 3 de monede, va trebui să munciți foarte mult, poate exagerat de mult, unii dintre voi, nu toți. Dar, evident, cu diavolul lângă 3 de bâte, există acest potențial de trio. Și izolarea asta, evident că îi face pe cei implicați să se simtă foarte afectați. Nu doar fizic, că sunt monede, ci și emoțional, pentru că văd zăpadă și zăpada ce înseamnă? Apă, emoțiile, emoțiile se îngheață, nu vă puteți exprima emoțiile în această perioadă. Ce ciudat mesaj, dar așa a venit. Posibil Ah, ce frumos! Ce frumos, da! Posibil pentru unii dintre voi, dacă sunteți într-o situație neplăcută singuri sau cu perechea voastră, o pereche care într-un fel sau altul vă completează, chiar dacă nu arătați perfecți separat, împreună creați această complementaritate. Vă oferiți ceea ce celălalt nu are. Dar trecând peste aspectul ăsta, 5 de monede, se vede că are o catedrală, da? Se pare cu această temperanță, care e o carte foarte spirituală, să fiți îndemnați în relația cu cineva, o relație care a fost trecută prin multe, să fiți îndemnați să intrați în catedrală, să faceți o schimbare în relația voastră, că asta înseamnă 5.
o schimbare în relația voastră și o schimbare care vă aduce mai aproape, dragii mei, de spiritualitate. Vă aduce mai aproape de o înțelegere profundă a lucrurilor. Ei, și momentul, dragii mei, în momentul în care intrați în catedrală, ia uite, aici deja sunteți în catedrală. Cineva vă pune la lucru. În acea catedrală există, să zicem neapărat, un preot, că nu vorbesc de o catedrală fizică, monsa, este simbolică, există un înger protector, este o ființă celestă care va alupta de perupte să vă aducă împreună în acest context spiritual, în acest context greu. V-ați întâlnit într-o perioadă de criză și nu doar atât, v-ați întâlnit ca să vă completați, să vă susțineți și nu doar atât, să lucrați împreună la ceva. Și probabil în acea catedrală veți primi un ghidaj, că a apărut și counseling, da? Consilierea. Veți primi un ghidaj. Cum să fiți mai bine, da? Luați notițe. Ia uitați, am zis de cineva care ia notițe la valetul de monede. Da, știu că citesc altfel, dar asta e, așa simt, așa citesc. Luați notițe și cealaltă persoană are capacitatea de manifestare, dragii mei, are un glob, da? Aici nu e glob, este o bâtă. O bâtă pe care magicienii o folosesc, da? Deci există acest potențial, poate sunteți două persoane care vă temperați tocmai pentru că ați trecut prin niște situații. E o poveste destul de complicată și dacă la un moment dat ați experimentat acest diavol, care poate să fie adicții, adicții pentru muncă, pentru bani, pentru cineva anume, sau niște greutăți, sau ego, sau frici, sau multe, multe poate să reprezinte diavolul. Da, apare. Probabil că într-un fel sau altul cineva vă aduce aminte sau încă vă veți mai gândi la o situație toxică, încă o mai experimentați dintr-un punct de vedere. Dar, dragii mei, o poveste secretă, da? E și Marea Preoteasă care înseamnă secrete, printre altele. Dar, dragii mei, ce am învățat eu de-a lungul timpului, un lucru foarte important, singura carte care anihilează diavolul este temperanța. Este curățarea noastră energetică, conexiunea la îngerii noștri, la Dumnezeu, da? Rugăciunea. Și aveți două cărți care arată catedrala din afară și dinăuntru, dragii mei. Plus temperanța. Deci dacă a fost o situație toxică, o vindecați. Și vindecare se vede și prin stea. Stea înseamnă speranță, înseamnă credință. Înseamnă că vă apropiați de această lumină, lumina e și aici, și aici, și aici, vă apropiați de destinul vostru. Că vă separați de un trio, într-un fel sau altul, că rezolvați niște situații, niște probleme, repet, financiare, la locul de muncă. Un trio cândva a existat într-o formă sau alta, nu știu cine face așa gălăgie. În această perioadă de izolare aveți această posibilitate, uitați ce frumos, da? E o diagonală, vindecare, vindecare și trio la mijloc. Și iar prin intuiție, în acest context, lângă stea, lângă opt înseamnă transformare, de bâte și Marea Preoteasă, iar văd o călătorie, dar eu văd ca pe o călătorie spirituală. O călătorie care vindecă și care va aduce un soi de iluminare, de conectare la intuiție. Ei, și cum am zis, este Marea Preoteasă aici, dar este temperanța și la mijloc este diavolul. Eu zic că vă conectați la înger și la intuiția voastră și căpătați această forță să rupeți ceva toxic. Niște dependențe de cineva, niște lanțuri. V-am zis, poate să fie în legătură cu conceptul vostru despre finanțe, despre bani, despre relații. Eu simt aici o transformare și transformarea mi este confirmată și de 8 de bâte. Da, 8 de bâte înseamnă și mesaj. Am zis că acea călătorie poate să fie o călătorie virtuală cu cineva. Comunicați cu cineva. Ce gălăgie. Da, va fi încă o perioadă de vindecare.
4 de cupe cu 9, iar sunteți voi aici, 9 fecioară. Cineva e supărat sau poate, dacă nu e vorba doar de supărare, că da, întotdeauna într-o problemă oamenii se amărăsc, se întristează. Să zicem că învățați să fiți mai selectivi. Lăsați un trio și veți primi o nouă ofertă. Sub ce formă va veni? Va veni măcar ca și vindecare, că avem aici iar cupe, da? Cupe sunt și aici, două, da? Aici este una și a doua este în sufletul vostru. Primiți ceva. Eventual, vă vindecați de frici, de niște anxietăți. Învățați să selectați, am zis. Să selectați, să blocați ce nu vă priește. Vă separați, într-adevăr, de ceva la un moment dat. Și veți vedea viitorul 3 de băte. Veți vedea viitorul cu alți ochi. Visați iar. Visați la această împărăteasă, visați la creștere. Va fi prin mai, prin iunie. Vom vedea. Vom vedea. Am vorbit despre ce a fost la capătul setului de cărți. Haideți acum să vedem clarificatorii. Ia uite, jucați-vă. Deși se pare că cineva s-a jucat cu voi. Deși cineva s-a jucat cu voi, da? Joacă și politică, minciunelele, da? Aveți grijă totuși, selectați bine. Fecioară, soare, lună, Venus, ascendent, nodul nord în fecioară, aprilie 2020. Fecioară. Depinde ce planetă aveți aici. Am spus, chiar dacă nu este relația, am spus de nu știu câte ori, nu, ar fi bine, măcar cei care urmăriți canalul de mai mult timp, să știți deja că ceea ce spun se poate referi și la un job. Bănuiesc că totuși felul în care exprim permite și înțelegerea mesajului din această perspectivă. Am zis, există posibilitatea de a începe un proiect, de a lucra la el, de a vă redresa financiar. Dar, după ce vă vindecați bine, și va veni cu răbdare, că asta înseamnă temperanță, calmați-vă. Nu vă stresați, că asta înseamnă diavolul. Stres, obsesie, cum să fac, cum să fac, cum să fac. Nu, calmați-vă. Totul este, dragii mei, în timp divin. Da, este steaua. Dar steaua în acest context îmi vorbește și de timp divin. Pentru că ține de destin. Totul se întâmplă așa cum este scris. Și este scris să mergeți mai departe. Eventual, către, la un moment dat, veți merge. Dacă ați fost într-o relație toxică, vă vindecați și manifestați acest nou proiect, această nouă pasiune cu potențial de stabilitate. Vă vindecați, am spus, și mergeți către o altă persoană intuitivă, finuță, elegantă, care cunoaște, de la care puteți învăța, că asta este marea preoteasă, vă învață. Diavolul nu vă învață niciodată. Sistemul nu vă va învăța. Sistemul vă vrea sclav. Sistemul ne vrea sclavi. Sistemul ne vrea în frică. Sistemul nu o să ne vrea niciodată vindecați. Nu o să se găsească niciodată medicamentul perfect într-o boală. Nu, medicamentul este în noi, prin noi, prin munca noastră și, în primul rând, prin munca noastră interioară, da? Prin intuiție și credință. Acum, bine, am mai spus ceva și pe lângă. Poate că era momentul potrivit. Fecioară. Soare, lună, Venus, ascendent în fecioară. Știu că am și ascultători foarte inteligenți. Flowering, ce frumos, regina de monede. Teoretic, ar trebui să fiți voi sau altcineva pe care îi vedeți așa, mind, stres mental pentru acest început, că-i pasiune, că-i proiect, variază, că sunteți mulți, e un colectiv. Existență, ce frumos, cu răbdare și după ce vă vindecați, începe, ia ce frumos, începe să vă apropiați de acest destin, dragii mei. E steaua, steaua vine înspre voi. Ce frumos, vine înspre voi. Amânări. Wow, mizerabilul. Wow, aici e clar. Poai! Aici este clar o situație în care ați fost, din care vreți să ieșiți și veți ieși. Izolarea aceasta vă ajută. Înghețați acest diavol.
ați fost cu cineva, ori la job n-ați fost plătiți bine, ori ați fost lângă cineva care v-a folosit pentru bani, s-a purtat mizerabil, așa se zice, mizer, sau sărăcăcior, sau zgârcit, da, zgârcit și în emoții și în multe. Cineva v-a folosit. Aici amânările. Amânările. Oh, da, o să fie bine, o să fie bine, dar până atunci, adică o să fie un peisaj colorat, dar până atunci trebuie să ne mulțumim cu ce avem, cu peisajul ăsta monocrom. Și totuși, voi, că sunteți mai tineri, că nu sunteți, vă gândiți, ia uite, valetul de monede se gândește la regina de monede. Poate voi n-aveți bani suficienți pentru regină sau așa credeți voi. Și aveți un stres mental. Voi iubiți această persoană, că e femeie, că e bărbat, o iubiți. E o regină. Dar vă faceți un stres imens, că nu sunteți la valoarea ei. Dar cu răbdare, manifestați ceva frumos, ceva ce ține de destinul vostru. În continuare, am zis, aici, orizontala asta e clară. O situație care, o relație, și repet, poate să fie și la locul de muncă, și în familie, părinți, frați, rude, care v-au influențat într-un fel sau altul. În continuare, singurătate. În singurătate, aici este cartea eremitului, iar e nouă, a fecioare. Fecioarele știu să stea singure când vor. Când vor. Și știu să preia, să vadă în întuneric. Da? Călugărul care găsește lumină la capătul tunelului, da? Și lumina aceasta, dragii mei, steaua. Poate că e un personaj foarte strălucitor, poate că nu doar că vă vindecați, nu doar că vă echilibrați, nu doar că vă înțelegeți destinul, ce bine ar fi. S-ar putea să aveți de-a face și cu o persoană importantă, o persoană influentă într-un fel sau altul. Sau care vă inspiră cel puțin, măcar atât, pentru că steaua este o persoană populară. Asta pentru unii, nu or fi pentru toți, să fim serioși. Dar, la capătul tunelului, voi în întunericul ăsta prin care ați trecut, prin care poate încă mai treceți, dar care vă aduce acest stres mental, posibil să fie și semn de aer, nu e obligatoriu, posibil să fie și semn de aer. În întunericul ăsta voi vedeți lumina. Și lumina este această stea, da? În continuare, transformare, da? Exact pe 8-8, transformare. Că aveți planete în Scorpion, 13 să vă spună ceva, iar este o transformare. Wow, ce frumos, creatorul. Începe să creați ceva în secret, regele de bâte. Să manifestați, uite, plexul solar, să aveți încredere, da? Pentru că vă vindecați, începe să aveți încredere și în momentul în care aveți încredere, a doua și a treia chakra, da? Începe să învățați să creați. Să creați, să vă creați viața, da? Unul, să vă creați viața. Poate în secret începeți ceva, cineva. Aveți o nouă viziune, vă ridicați în această postură de sclav, de om folosit, de om abuzat. Vă ridicați și tindeți iarăși către ce, dragii mei? Către, tindeți, vă ridicați către lumina, către ce, dragii mei? Către stea, către ce, dragii mei? Către lumina. Stea, da? Și vine. O să vină. Cu răbdare. La unii mai încet, la alții mai repede, depinde ce, cât ați lucrat, cât v-ați educat, că ține și de educație în această direcție. O educație, auto-educație, evident. Frumos, frumos, mă bucur. O nouă viziune. Ia uite și cineva, intrați în totalitate, vine cineva în viață, posibil această regină, da? Această regină, acest proiect, da, la care încă vă stresați, cum să ieșiți din trecut ca să manifestați acest nou proiect sau nouă pasiune, da, vine cineva. Că o fi femeie, că o fi bărbat, că poate să fie și bărbat. Vine cineva, în secret, posibil, și vă scoate. Vă scoate de unde, dragii mei? Ia ca de aici.
vă scoate de aici, într-o formă sau alta, sau v-a scos. Sau procesul ăsta de ieșire durează până vă prinde, deci până veniți voi înspre ei, până vin ei înspre voi, până vă apucați cu mâinile unul de celălalt și nu vă mai dați drumul. Probabil că durează. Posibil la un moment dat veți mai fi ținuți pe loc de trecut, de diavol, de cine știe ce. Dar cu cât mai puternică strângerea, conexiunea, cu atât mai repede vă eliberați de trecut. Și apare ce? Moartea, transformarea. Da? Posibil cu cineva față de care vă doriți ori să călătoriți, vreți să călătoriți, să vă exprimați. Și am spus, această călătorie, această exprimare vă transformă. Cineva vine și vă scoate. Posibil, vă scoate din greutățile astea, că vi s-au pus în cârcă multe. Da? Multe vi s-au pus în cârcă. Probabil acest mizer este, ar trebui să fie completat de acest burden. Dar mergeți. Mergeți ușor. Lăsați-vă în voia emoțiilor. Învățați să manifestați iar. 3 de cupe. Ce frumos. La capătul setului. Deci se termină totuși aprilie cu această energie creatoare, această forță, această încredere în secret. Sau, dacă nu este în secret, este o forță care o regăsiți prin intuiție sau prin comunicarea aceasta care vă transformă cu o persoană foarte înțeleaptă, foarte intuitivă, care are acces la cunoașterea aceasta spirituală. Da? Foarte frumos, foarte frumos la capătul setului de cărți. Iar ați stat în minciun, v-ați stresat, stres, da? Ați stat pe niște iluzii, astea sunt baloanele. Cineva v-a vândut gogoși, cum se zice, da? A stat în niște proiecții și totuși ați înțeles diferența, da? Că asta face singuraticul, călugărul înțelege întunericul. Înțelege, adică vede lumina. Asta înseamnă înțelegere, da? Și mergeți către creștere, către abundență, către creativitate, către stabilitate 4. Într-un fel sau altul. Da, a fost un diavol. Pentru unii, dragii mei, pentru unii și repede câte ori pot. Pentru că apare 4 de bâte și diavol, pentru unii a fost un diavol în casă. Într-o formă sau alta, luați-o cum vreți. Cum vreți. Cineva s-a îmbrăcat în piele de oaie și de fapt era, nu musai un leu, era un prădător, era o persoană fioroasă, probabil nici n-ați recunoscut-o. După un timp, la început vi s-a părut, wow, ce persoană faină am lângă mine și încet, încet ați dat seama că, wow, ce-a fost în capul meu când am ales să stau lângă această persoană? Da, se transformă lucrurile. Vă doresc dragoste, pace, creștere spirituală. Vă pup, numai bine. Au, și să nu uit, protecție divină, dragii mei, protecție divină. Și dacă ceva nu rezonează cu voi, nicio problemă. Poate rezonează cu alții. Luați această etalare, un mesaj care trebuie să ajungă undeva. Haideți să manifestăm energie pozitivă pentru că toți avem nevoie de așa ceva. Vă pup, numai bine. Pa!